Dar uitați aici ce plăcintă cu mere am scos astăzi. Probați această rețetă că este cea mai bună plăcintă pe care ați mâncat-o în viața voastră. Astăzi ați căzut bine pe canalul meu. Sunteți la punctul să învățați cum să faceți la voi acasă cea mai bună plăcintă cu mere. Un aluat făcut de la zero. Vă arăt cum să-l faceți. Pas cu pas, simplu și gustos. Încep rețeta. Avem toate ingredientele pe masă. Fiți atenți. Avem aici un kil de mere. Cele mai bune mere sau ce aveți voi la îndemână, folosiți-le la această plăcintă. Imediat o să le radem. Lângă mere o să folosim puțină scorțișoară și zahăr după gust. Pentru aluat, ceva important, aluatul este cel care îmi place mie cel mai mult. Nu-l fac cu aluat turnat, deoarece acest aluat este mult superior și mult mai gustos. Fiți atenți! Făină de uz comun, 500 de grame, un pachet de unt, 250 de grame, zahăr pudră, în cazul meu, 50 de grame sau după gustul vostru, puteți să puneți de la 30 la 50 de grame. Aici am o linguriță mică de ceai de praf de copt și, opțional, puțină coajă de lămâie. Rasă îi dă un gust extraordinar de bun. Un ou și o lingură de iaurt natural. Imediat trec să rad merele și începem să vă prezint pas cu pas această rețetă. Ca să nu le pun sâmburii, vedeți, îi scot cotorul eu. Așa, hop, așa, frumos. Uitați, hop, i-am scos cotorul și astfel nu le radem cu sâmburi. Am ras merele, vedeți cum sunt? Ia uitați-le, vedeți? Ele încep să oxideze foarte repede, dar pe noi nu ne afectează cu nimic, că oricum ne interesează să schimbe culoarea. Le iau și le pun aici la foc. Și acum ce facem? Pune zahăr după pofta inimii voastre. Eu o să-i pun aproximativ 2 linguri de zahăr, așa, vedeți? Iau o lingură, 2 linguri de zahăr. Depinde cât sunt merele de dulci, cum sunt, și o să-i pun scorțișoară. Aici cred că am o lingură de scorțișoară. Scorțișoara vine foarte bine la mere. Gata, o pun pe toate. Și le lăsăm aici până scad, până să fac merele. Între timp ce merele noastre stau la foc, trecem cu aluatul și eu vă explic pas cu pas cum trebuie să-l pregătim. Fiți atenți. Prima dată untul la temperatura camerei. Vedeți un pachet de unt? 250 de grame de unt. Eu pun zahăr pudră, astfel se integrează mai ușor. Dacă nu, pune zahăr normal. Pun aproximativ 50 de grame, cum v-am spus, după pofta inimii voastre, între 30 și 50. Opțional îi pun coaja de lămâie, dă un gust foarte gustos. Și îi pun și o linguriță, după cum vedeți, o linguriță mică de praf de copt. Le amestecăm. Zahărul s-a integrat bine cu untul și mi-au oul. Aveți grijă, oul, dacă nu aveți încredere în el, îl sparge separat. Hop, îi adăugăm oul. Voi, dacă vreți, luați o lingură și amestecați-le. Eu le amestec cu mâna. Ce face omul cu mâna lui, lucru manual. Și dintr-un iaurt îi pun aproximativ jumătate de iaurt. Vedeți? Așa, o lingură, jumătate de iaurt. Am lăsat puțin aici. Puteți să-l puneți și pe tot. Dar doar că o să absoarbă mai multă făină. Și acum luăm făina noastră și o adăugăm aici, câte puțin. Și începem să le amestecăm. Uite, pun jumătate și îl amestec. Cum știu cantitatea, adaug toată făina. Și aici avem iaurt. În cazul în care vedeți că ați pus prea multă făină, mai adăugați puțin iaurt și scoatem aluatul după pofta inimii noastre. Vedeți cum a ieșit aluatul. Îl pun puțin aici pe masă doar ca să vedeți. Punem făina pe masă, așa. Ce fel de aluat am scos. Foarte ușor de frământat și foarte gustos și foarte fraged. O să vedeți cât de fragedă este această plăcințică. La Sebi acasă voi știți că Sebi mereu vă minte mai puțin și vă arăt cele mai bune rețete. Cam așa arată aluatul nostru. Uitați, ca să știți cum este. Ce fac? Pun aici puțină făină pe fund. Adăugăm aluatul. Opala! Puțină făină. Îl acoperim și lăsăm aici în repaus până terminăm cu merele. 15-20 de minute să se odihnească. Eu mă spăl pe mâini, voi îmi dați un like, prietenii mei gurmați, și distribuiți rețeta cu prietenii voștri. Astfel să știe toată lumea să mănânce o plăcintă de mere gustoasă. Fiți atenți. Trece aici, nu opri ca să vadă prietenii mei gurmați că e caz real. Ia filmează. Pentru cei care n-ați făcut. Vedeți cum își lasă merele și lasă această zeamă. Dau focul un pic mai tare. Și le amestecăm bine până își trage toată această zeamă. Aceasta ați văzut-o la strudel cu mere, căutați strudel cu mere Sebi și v-am mai prezentat o plăcintă cu mere. Acolo am pus și unt și pesmet, v-am arătat alte trucuri dacă vreți să le adaptați la orice rețetică. Asta o facem simplă și ușoară. Merele au stat aproximativ 10 minute la foc în funcție de merele care le aveți, vedeți? Nu mai au zeamă, nu nimic. Acum eu le scot puțin afară să se răcească repede. Voi puteți să le pregătiți înainte, eu ca să vă prezint rețeta, le fac toate odată să vedeți cât de simplu se poate pregăti această plăcintă cu mere, le duc afară. Merele s-au răcorit, aluatul s-a odihnit și Sebi s-a pregătit ca să prezinte rețeta în continuare. Fiți atenți! Scoatem aluatul aici pe masă ca să vedeți. Aici am aproximativ 900 de grame de aluat. Îl împărțim în două părți. Deci faceți două biluți așa la ochi și prima dată o luăm pe aceasta și întindem aluatul pentru partea de jos. Între timp eu am încălzit cuptorul la 180 de grade, cuptor electric în cazul meu, temperatură de sus și de jos, fără ventilație, puteți să folosiți și ventilația, după cum o să vedeți imediat. Și acum începem. Este un aluat pretențios puțin, nu-l apăsați prea mult, nu-l maltratați prea mult. Vedeți, el nu se lipește, nu nimic. Punem făină, să-l întindem de forma tăvii, cât se poate frumos.
Vă invit să vedeți rețeta albă ca zăpada, dacă ați văzut cum întindeam foile și ce rețete frumoase cu rețetele cu aluata lui Sebi. Uitați-vă la ele că aveți ce învăța, vă spun, prietenii mei gurmanzi, fără intenție să mă dau mare, de la mine aveți ce învăța. Am făcut-o aproximativ, după aia o să o pregătim. Îmi aduc aici tava. Fiți atenți, eu am o tavă reglabilă. Hop! Ce făceam, bre? Rupeam tava. Vedeți? Ea este reglabilă, nu trag prea mult de ea. Și acum pot să pun aluatul în funcție... În cuptor. Nu, în cuptor intră. Ok. Iau prima dată aluatul așa frumos, gingaș pe mânuță și îl punem în tavă. Așa. Dacă se rupe puțin, îl reparăm. Îl lăsăm așa. Cum are mult unt în el, nu avem nevoie de foaie de copt. Acum ce fac? Merele s-au cam răcorit și iau merele și le punem aici așa. Pe toate. Am întins cât se poate de bine așa, merele să fie uniform. Și acum trecem cu a doua foaie și o întindem la fel. Vedeți? Nu trebuie să ai multă îndemânare aici. Carte multă nu se cere, prietenii mei gurmanzi, dar să pui puțină dragoste în plus acestui aluat. Vedeți? El se întinde, îi dai forma cum vrei tu. Dacă vezi că s-a dus prea mult într-o parte, așa. Îl deschidem încet, încet. It's ok. Acum îl luăm și îl punem deasupra. După aia îl aranjăm. Încet, așa. Încet. Hai la tata. Hai la tata. Hai. Așa. Gata, am pregătit-o. Acum iau cuțitul de la Sebi de acasă, cel mic. Și puteți să o lăsați așa, să o puneți la cop, dar eu îi dau forma ca să fie frumoasă când o scoatem și îi tai mărginile așa un pic. Gata, am aranjat-o cât am putut de bine, după aia le mai tem. Acum ce facem? În cuptorul preîncălzit, 180 de grade, temperatură sus și jos, fără ventilație, în cazul meu, și o lăsăm până să rămânește pe deasupra. Au trecut 35 de minute la cuptor și vedeți, până obține o culoare ușor maronie. Uitați, doar am pus un pic mănușa și am rupt-o. Acum ce facem? Cât este caldă, luăm zahăr pudră, după cum vedeți, și punem zahăr pudră așa. Am lăsat-o puțin să răcorească, fiți atenți, nici nu folosesc cuțit înainte vă arăt. Și am tăiat după margine, uitați. Am făcut 4 biscuiței frumoși și acum o tăiem. Ca să vedeți cât de fragedă este, uitați. Uite așa. Uite așa o tăiem. Una, două. Pentru prietenii mei gurmanzi. Da, uitați aici ce plăcintă cu mere am scos astăzi. Probați această rețetă că este cea mai bună plăcintă pe care ați mâncat-o în viața voastră. Cu astea spuse, prietenii mei gurmanzi, trecem la nivelul următor. La ce v-a obișnuit Sebi, la momentul cel mai așteptat. Fiți atenți, să rupe imediat. Plăcinta noastră din copilărie cu care am crescut. Acest aluat este cel mai bun aluat pentru plăcinta cu mere. Nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți. Ne vedem într-un nou video. Eu termin bucata.